O Tatăl nostru care ești în ceruri, cel ce plutești pe aripi de heruvim, cel care scoți lumina din cămară și semeni mii de sori din înălțimi, cel ce din lut ai scos la viață omul și l-ai sortit să înfrunte pe cel rău, o Tatăl nostru, a toate ziditorul, sfințească-se în etern numele Tău, sfințească-se cuvântul Tău în inimi și ajută-ne să nu-L putem uita, sfințească-se porunca Ta în lume și vie în noi împărăția Ta, să înflorească în noi o viață nouă cu care să zburăm peste mormânt și voia Ta în toate să se facă, precum în cer, așa și pe pământ. Rămâi cu noi și dă-ne astăzi nouă, când viața ne e plină de năduf și pâinea cea din brazde spre ființă și pâinea cea din ceruri pentru duh, cât despre orice greș și orice pată ce ne-a întinat al sufletului crin, o Te rugăm să nu Te mânii, Tată, ci să ne ierți în harul Tău divin. Suntem atât de slabi și de îndărătnici și n-ascultăm în totul de cuvânt, dar Tu ne-ai dat din cer un miel de jertfă, o spală-ne în sângele Lui Sfânt, căci El s-a dat din dragoste fierbinte, păstor ceresc în luptă pentru oi, de dragul Lui o iartă-ne, Părinte, și ajută-ne ca să iertăm și noi. În încercări prea grele nu ne duce și fii cu noi când vin fiorii reci. O, izbăvește-ne de cel viclean prin cruce, ca Ta-i împărăția în veci de veci. Al Tău e cerul și lumina, al Tău e miezul cel ascuns, căci Tu ne-ai dat la toată vina, la înfricoșata judecată, bun răspuns. Răspunsul bun e unul singur, iată-l. E mielul blând ce s-a lăsat răpus. E dragostea ce ne-a trimis-o Tatăl în Fiul Său, în Dumnezeu Iisus. Răspunsul bun e unul singur, harul. E viața nouă mai presus de legi. E darul celui ce-a urcat calvarul, purtând pe umeri vina lumii întregi. Și acum noi alergăm prin zarea largă și vestea bună tuturor o dăm. Pe noi, unii pe alții, viața întreagă, lui Dumnezeu și lui Iisus i-o dăm. O, Tatăl nostru, care ești în ceruri, cel ce plutești pe aripi de heruvim, ascultă ruga noastră înflăcărată și vină între noi din înălțimi. Amin.